Vrei să gustați? Ce? Țuică sau vișinată? De ce e țuica? Țuică sau vișinata? Uite-te, vișinata, uite-te, vișinata. E și rece? Da. Din ce e făcută? Și o țuica. Țuica e 7 și asta e 10 lei. Deci vișinata 10, țuica 7. Vrei 10 lei? Din ce e făcută? Băi, din comuna Mihail, județul Olt. Păi din ce e făcută? Da, mă, e bună, naturală, mă, e bună, naturală. Vrei să gustați? Pe gustați să văd eu. Ce aia, țuică sau vișinata? Țuică, gustați dumneavoastră. Țuică? Din ce e? Prună? E de prună? Trandafiri? Din ce e? Prună? E de prună? Prună? Uite, mă, țuică. Prună? Prună? Trandafiri e de prună? Uite-te, mă, bună, Fire e de naturală. prună? Păi gustă. Ia, Gustă mata prima oară. Vrei E să de gustați? prună? Gustă mata Prună? dacă mă Nu trebuie. vrei Ce să e? guști? Prună? Gustă E mata. de prună? Nu vrei să gustați, mă? Prună? E de prună? E bună, mă, naturală. Vrei să gustați? Păi gustă mata E primul. prună? De ce Bă, o eu am tornă? băut, mă, și știu că e bine, mă, naturală, mă. Vrei E să prună? Prună? Vrei să gustați? Da, mă, da, e prună? Vrei să gustați, mă? E prună, mă? Vrei să gustați? Nu, e prună? Vrei să gustați, mă? Dar e din prună? Pune 10 lei. E din prună? Da. Din prună, nu? Vrei să gustați? Ai bani? Ia uite-te să vezi dacă ai 10 lei. Yes. Am 200, hai să-mi dai restul? Am 200, hai să-mi dai restul? Păi 20? 200? Păi nu așa, nu am, mă, nu am. 7 lei, mă, 7 lei. Păi nu am 7 lei. Nu ai? Nu, 200. Ai mai multă? Bă, și iei una, mă? Vrei una sau două? Una, dacă e de prună. Hai că-ți dau eu diferența. E de prună? Stai, mă, că să ie. Vede, ai de prună? Degeaba, mă, vorbești cu pereți. Oh, uite, chitanțierul. Uite-te, bă, una de 10.